Salut și bine v-am găsit, acesta este episodul al 6-lea. Am mai făcut unul pe ziua de azi cu vreo jumătate de oră, cam așa, și hai să începem. Păi mai întâi ne ducem să ne culcăm. Să dau pe Vezi că Nu mă vine. culcai, să te culci tu. video. First person. Bă, nu merge să mă culc, ești prost. Aduc paturile afară, că Stai mă că se face ziua cu cred. avem un monstru prin pod, când am făcut. Vezi că scos eu paturile afară, le scot afară, hai să... Păi. Vino să dori. Păi de-aia că nu poți, nu mai dau... Nu eu dau. E un zombie villager. Un zombie villager, scuzați-mă. Bă, te băga ca prost, eu vreau să te ajut, te bagi ca prostul. Eu. Mai am o viață, ajutor. Au, XP-ul și level 3. Eu level 2. Vino mă să te Hai că culci. Vin. Hai. Doamne, uite și tu cum mi-arătă mie păturile. Doamne, Mariane, ce lag ai, bă! Uite, și acum la fel mi-arătă. Să-mi cloi un pat. Păi dă-mi să-l Gata, e pun. că nu mai mi-arătă așa. Dă-mi lag. să-l pun. Păi îl puse acolo jos. Ia, stai că am 3 Arată-le podul fanilor. Arată-le, mă. Stai mă să sparg ouăle. Uitați. Marian, cum ți se pare? Ia vină încoa. Vină încoa. Cum ți se pare să pun așa gard până la intrare, ca pe aici să nu mai intre monștri așa? Ca un gard. Nu trebuie. Du-te și căută și tu animal să mai minează. Sau stai aici și ajută-mă. Bă, mai îndreaptă terenul, că aici să ajung cu gardul, că eu vreau să ajung la Da, chiar casă. să conjurăm toată casa. Stai că mă loc să iau pământ. Ce să-mi conjur, mă, toată casa? Cu gard. Nu, mă, că nu-i fain, doar aceea în față, că nu-i fain așa Bine. toată casa, ce n-ai. Stai că sparg niște pământ. Păi trebuia să te duci neapărat în mină. Păi nu o să mină. Pe unde ești tu acum? Du de peste poș și mă vezi acolo. Mersi pentru pământ. Cu plăcere. Așa, iau pământul, dar cred că mi-ajunge cât am eu. Cât îți luai, că luai 8 ăla. Cred că ajunge. Dar nu sunt Păi sigur noi și dacă... încă 10. Hai, că n-ajunge. Hai, bagă. Mai vină cu ieși, oricum ne mai trebuie. Stai că mă mai Și duc uite, și să eu. pui aici și poarta acolo unde se termină podul. Da. Ca Fă să nu și intre tu. zombie. E lemn în ce se duci tu și iei și pui. Vezi că tu mai lăsat și pământ pe aici, nu văzuși. Ajunsă pământul. Păi hai Că că... îl duse și până în jos. Bine, hai că... Hai că mă duc să iau, fac o lopată de fier. Lasă-mă, bă, nu facem, mă, lopată de fier, că am eu 17 pământuri. Bucăți de pământ. Bine, nu fac de fier, fac de lemn. Foi de piatră. De piatră, bine. Păi n-avem piatră. Las că e bun așa de lemn, că și cu aia spargem repede. Treaba ta. Hai, fac o lopată aici. Ia stai că mă duc să-ți dau cu lopata în cap. Ia, stai că să dau cu lopata în cap. Gata, să Da, dau cu bă, lopata în cap. Mariane. Ce n-ai pe ești prost. Așa, să mai fac și Ia portițe. uite, mergem pe aceeași parcurote. Hop. Ce n-ai bălătim? Ai eu picai. Așa, să sparem și pe aceea. Cine fluieră, mă? Tableta. E venit chef de fluierat? Da. Păi cam des să deveni chef de fluierat, nu ți se pare? Mm. Mie mi se pare.
Așa, pus aici o portiță. Pun și aici o portiță. Dacă vreți să ne căutați pe Facebook, pe mine mă cheamă Voicu Marian. Marian Voicu. Și Marian Voicu pe și... mine Andy Ciprian. Da. Gata. Pusei. Așa. Da, mă, să facem grădină, că mai spusărăm o dată, dar tot nu mai făcurăm. Mă duc pe insula aia să facem, că aici nu mai avem loc, da? Da. Da, stai, că să-mi iau găleți de super dacă consum fierul. Că iau 9 bucăți de fier din 5 topite. Tu mai ai fier la tine? Da, am o bucăță Îl pusă și topite. în furnal sau nu? Nu. Fac eu 3 găleți. Așa, fac și o săpăligă. Sau mă rog, cum s-o numi de aia ca să pentru grădină. Și mai fac și gard. Să împrejmuiesc cu gard. Bă, și fă mă și tu pe... A, fă și pe aici. Portiță. Făcui peste tot, în 3 părți. Făcui Văd. acolo lângă casa, acolo unde sunt la animale și acolo Hai, la pun în pod. furnal acum. Am și 36 de cărbuni. Cărbune, mă. Păi sunt mai mulți. Hai. Hai că am 25 de gard. Sper să-mi ajungă. Ba, mă, că mai fac. Dar aici eu poți să sari peste gard. Unde? Vino aici să vezi. Mai pune și tu un gard. Sau lasă Da. că vin eu și pun. Că am făcut eu gard. Să nu pui, că vin eu și pun. Mhm. Hai, mă. Stai, mă, că acum vin cam 55 de garduri. Făcui. Bucăți de gard. Îți dau cu lopata în cap. Da, mă, nu mă, ce prostii, mă. Mă rog să faci tu ceva, stai degeaba. Până să degeaba, îți dau cu lopata în cap. Cred că la episodul 10 tot așa o să avem dacă mai stai degeaba mult. Auziți, Mariane? Mhm. Stai, mă, că trebuie să ai semințe. N-am. Atunci hai să spargem iarbă. Bă, dar nu faci, mă, și tu tot ce fac eu. Fă și tu altceva. Pe eu sparg iarbă. Asta fac și eu. Treaba ta. Fac semințe. Măcar dacă faci semințe, du-te și înmulțește găinile. Dar nu să nu sparge aia de prin fața casei. Mhm. Îl sparg pe aia din spatele casei. Nici pe aia. Bine. Dacă deja sper să-i puțin. Uite, aici avem scări. Uite, Ani. Merge și iarăși merge. Mamă, ce fain e aceea. Ia, mă, ia să mă uit în chest. Uite că ne putrezită pe jos. Câte minute trecură? 1 minute. 8? Da. Oh, hai că mai am 2. Ai cumva tu semințe? Mai luat semințe? Nu. N-am. Nici o sămânță. Aruncă lemnul ăsta pe jos, că n-avem ce face cu el. N-a aruncat, mă, lemnul. 3 lemne craftate. Mari cât. Vezi că atunci când mai avem lemn, să tu te duci pe lemn, să nu mă interesează. Da. Că eu am strâns 64 de lei, știu cât de greu mi-a fost ca să fac ăla și tu. Drept răsplată. Ți le arunc. Aici. Și acum au. Acum să mai spargem câteva iarbă. Oh, uite aici ciuperci. Așa.
Eu fac grădină pe o insulă mai apropiată. N-am mai avut loc acolo. Hai la noi. că am 4 semințe. Vii și mi le aduci. Uite și un câine. Hai că vin să ți-l aduc. Vino. Auzi. Acolo unde faci gardul? Da. Îmi Merg trebuie pe și pământ. pământ. Te duci tu să... Hop. Nu veni până nu mi-aduci pământ, că îmi I-a trebuie și apărut o pământ. reclamă. Stai că eu aici pământ. Ce mă, ce se întâmplă? Mi-a apărut două reclame. Spargem pământul să aducem domn Andy. Ce ai, mă, ce mă dumni la ce? Eu vrei să zic așa. Este în lopată. Ia uite ce câtă grădină am făcut. Ia uite-te pe tableta mea, e de ajuns? E mare? Numai că pe aici trebuie să mai pun pământ. Mă duc să spart. Asta e, mă, că am și o lopată, nu mă trebuie. Vino să-mi aduci doar semințele. Și cu pământul care îl spărsesc, desigur. Câte minute trecură? 11 minute și 63 de pământ, 5 semințe. Hai că trebuie să spar pe aici. Făcut mă și tu portiță la grădină. Ce? Făcut și tu Bă, nu portiță. sparge-mă pe acolo, că spar și eu prin față. Și stai că spar la mijloc, stai că am eu portiță. 1, 2, 3. Mai spar. Bă, stai, mă, că mă încalicai pe ăsta. Bă, pune-mă ăla la loc. Uitați-vă și voi la ăsta. Pune-mă ăla la loc. Pune gardul la loc. Păi nu mi-l arată, eu uite. Dacă ești... Păi cine te puse să spargi? Că nu ți pus eu să te spargi. Nu știu. Bine că am eu gard, că dacă nu... Păi bine. Hai să ne culcăm. Hai. Eu cu butoanele așa mari. Tu nici măcar nu veni cu barca, veni pe jos. Da. Pa, pa! Am făcut așa butoanele mari să apăs mai bine pe ele. Tu Andy, cum le-ai? Tu le-ai mici față de ale mele. Mici. Mici, uite tu pe tableta mea. Le vezi câte sunt? Păi da, dar Am maxim. nu trebuie să intre în ochi. Păi nu-ți intră. Vezi că nu pe aici se intră, pe aici se intră. O să-i spărgem și pe acolo gardul și mai mult și asta era. Câte minute trecură? 13 minute. Și cât? Unde mă patul? Afară, mă, nu le văzuși. Mm. Minute și 3 secunde. Hai repede. Păi și cam asta a fost pentru acest episod cu numărul 6. În episodul următor o să mai continuăm la grădină. Pa, pa! La revedere!